O să vă explic astăzi cât de periculoase sunt băncile și de ce trebuie să ne ferim de orice relație cu banca și de orice soi de dependență față de bancă. Băncile au apărut în evul mediu în perioadele în care exista o nesiguranță a purtării unor sume de bani asupra ta, pentru că riscai să fii jefuit, riscai să fii deposedat pe acele drumuri nesigure în care nu exista lege și ordine. Și a apărut acele instituții ale zarafilor, ale schimbătorilor de bani. Și, de exemplu, dacă într-un oraș era un astfel de schimbător de bani și în alt oraș exista unul care era rudă cu el sau prieten, își dădeau niște bilețele, spunea cu tărică, trebuie să-i dai la destinație suma de. Și se plătea o mică taxă și respectivul doar cu acel bilețel era capabil să își retragă banii când ajungea la destinație, fără pericolul de a fi deposedat. Evident, chiar și bilețelul se poate fura. Ăsta a fost primul sistem bancar. Primele bănci, primele sucursale, da? În care depuneai bani și îi retrăgeai. Îi puteai retrage de oriunde, fie de acolo, fie din altă parte. Apoi, evident că și templierii au profitat de această invenție. Asta a fost o invenție arabească, în principal. Neguțătorii de pe drumul mătăsii. Și în China a existat genul acesta de sistem. Însă, important este că el s-a dezvoltat, iar băncile au ajuns să perceapă comisioane tot mai mari pentru aceste servicii, așa zisele bănci. După o perioadă, au apărut băncile moderne, care, având în vedere că nu mai avem moneda pe criteriul etalon aur sau alte metale prețioase, înțeleg să-și facă speculații financiare pe banii clienților utilizând această monedă fictivă numită ban și chiar tipărind-o. Pentru că asta a fost șmecheria când marile familii evreiești au pus mâna pe Federal Reserve Bank și pe alte instituții financiare, de unde au putut să creeze practic bani din nimic, să-i tipărească. Nu se mai jucau cu banii oamenilor, nu îi mai înmulțeau, ci îi înmulțeau cu ajutorul unei tiparnițe și controlau politica monetară și propriu zis fenomenele de inflație și deflație prin intermediul aruncării pe piață și a retragerii unor părți din masa monetară. Acum, noi ne-am cam obișnuit cu băncile pentru că sunt o serie de reglementări care au fost favorizate de lobby-ul finanțist, prin care băncile s-au făcut indispensabile în circuitul banilor. O primă reglementare este aceea care presupune că nu ai voie să faci vânzări sau cumpărări mai mari de 5.000 de lei cu cash. Și doar prin bancă. Practic, băncile și-au asigurat faptul că plătind prin intermediul lor, ele vor percepe mereu niște mici comisioane sau mari comisioane. O a doua șmecherie pe care au inventat-o a fost aceea că la tranzacțiile foarte mari, de peste, mi se pare, 50.000 de euro sau nu știu de cât, sau 5.000 de euro, nu poți face plăți cash direct, ci trebuie numai prin bancă, ca un fel de dovadă a existenței sumelor. Chiar și această măsură a fost o mare victorie pentru bănci, pentru că s-au interpus în circuitul masiv al sumelor de bani, al tranzacțiilor, și astfel au început să controleze serios piața financiară. Apoi au apărut tot felul de oferte, în ghilimele, oferte pentru instituții publice care să lucreze cu băncile și ușor, ușor se merge către reglementarea ideii că nu mai poți să faci plăți către angajați decât prin intermediul contului.
De exemplu, în Occident, chestia asta este una clară. Dacă nu ai cont deschis, nu poți să lucrezi în Germania, în Anglia, în diverse țări. De ce? Pentru că plățile se fac prin bancă. Și iată, așa se interpune banca între angajator și angajat, între stat și persoanele care prestează în favoarea statului, între stat și beneficiarii unor sume care vin din partea statului. Totul se face prin bancă. Nu mai poți să iei banii de la ghișeu, de la casierie, prin poștă. Pensiile se virează mai nou doar pe card. În anumite segmente economice s-au desfințat casieriile, de exemplu, la anumite administrații financiare. Nu mai poți face decât plăți cu cardul, nu ai card, nu poți să faci plata decât la poștă, în contul respectivilor, printr-un soi de mandat poștal. Deci, ușor, ușor, prin acest lobby, băncile au devenit indispensabile și înlocuiesc banul fizic prin tot felul de tertipuri. Acum o să vă dau câteva exemple despre care sunt convins că nu știți, reglementări, care s-ar putea să vă folosească. O reglementare care a fost o concesie pe care băncile au făcut-o după foarte multe negocieri pentru în favoarea clienților și pe care oamenii nu o cunosc, este aceea că tu ca și cetățean, ca și persoană fizică sau juridică, te poți duce într-un supermarket, poți să cumperi cu cardul, dar poți să și retragi bani de la casieria respectivă. E drept, într-o anumită limită, nu știu care mai este limita. Reglementarea asta era în vigoare acum câțiva ani, acum nu știu dacă mai este, dacă nu cumva au eliminat-o, tot pășesc. Însă lumea n-a știut de ea. Câți oameni știu că, în primul rând, nu știu casierii. Dacă le spui de așa ceva, sigur o să întrebe șehii, cineva o să întrebe la juridic și o să le confirme. Da, există o reglementare care îți presupune că tu ai obligația să-i dai omului de pe cardul ăla niște cash, dacă el vrea. Și, practic, îi facturezi mai mult, îi facturezi cu suma pe care i-o dai cash. Interesant, nu? N-aș știu despre chestia asta. O altă șmecherie este că, de exemplu, când te duci să-ți deschizi un cont, să spunem că la ING. ING-ul oferă niște comisioane zero pentru conturile de persoană fizică care au un minim de 700 de lei pe lună intrare și minim o plată cu cardul. Astea sunt condițiile lor bancare. Și semnezi un contract prefabricat care nu are, de fapt, toate clauzele, are clauze secrete. Vă dau un exemplu de astfel de clauză secretă. Dacă vrei să te duci, de exemplu, tu spui niște bani pe card, îți alimentezi cardul cu, să zicem, 15.000 de euro și vrei să faci către o persoană fizică o plată de 15.000 de euro în lei, din contul tău în contul acelei persoane, deci practic tu ai pus o grămadă de bani în contul tău și vrei să-i transferi. Nu poți. Știați că nu puteți? Trebuie să te duci la ING, să te milogești de ei în sucursală, să-ți ridice limita de card pentru o tranzacție, două sau, deci nu pentru totdeauna, doar o singură tranzacție. Și poți să faci acea tranzacție. Banca în mărimnimia ei îți permite, deși se uită foarte atent unde ai transferat banii, îți permite să faci acel transfer. Am pățit-o eu când mi-am cumpărat mașina. Deci e chestie verificată. De ce? Pentru că așa vor mușchii lor. Au undeva această chestiune, nu au nicăieri trecută în contract. Altă șmecherie. Să spunem că ai card cu cont de avocat, cum am eu. Și trebuie să faci într-o zi plăți. Știți că noi avocații avem dreptul la ceea ce se numesc activități fiduciare. Activitatea fiduciară presupune ca tu să poți să efectuezi chiar plăți în numele anumitor clienți. Să spunem că ai, cum aveam eu, niște persoane care locuiau în străinătate și aveau aici o grămadă de proprietăți și persoana respectivă are de plătit taxe și impozite pentru acele proprietăți. Și tu trebuie să te duci să faci mai multe plăți succesive pentru diverse persoane. Evident că nu o să te duci de 10 ori, te duci odată pentru toate cele pe care le ai pe listă, da?
și te duci frumos la ghișeu și da, începi să dai cu cardul din banii din cabinet să plătești acele speze, acele impozite pentru clienții tăi. Guess what? Ghiciți ce? Nu poți să faci mai mult de 10 plăți pe zi la ING. La ING nu poți să faci mai mult de 10 plăți pe zi. Decât dacă ai aprobare din centrală și în mod limitat, adică stai așa că nu e așa. Tot așa, eu n-am văzut nicăieri în contract o astfel de limitare. De ce este impusă? Pentru că așa vor mușchilor. Pentru că nu știu dacă legea le permite. Eu am citit legea financiar-bancară, chiar am și ajutat la înființarea unor IFN-uri, instituții financiare, și nu am găsit nicăieri această limitare pe care am aflat certându-mă la telefon cu o doamnă care mi-a răspuns pe serviciu telefonic după ce am trecut de un sfert de oră de vrăjeală cu datele dumneavoastră pot fi înregistrate, cu pentru siguranță nu știu ce vă pune 16 întrebări, dar mai vorbiți un pic și cu Maria, dar răspundeți la întrebările de securitate, dar asta este oferta noastră pentru depozitele în lei, noua noastră ofertă, adică lucruri care nu mă interesează, astea sunt reclamă comercială care nu trebuie să interfereze în relația cu clientul care se grăbește, vrea ceva. Și într-un final am găsit-o pe această doamnă care nu poate să-mi explice de ce regulamentul lor este așa, nu poate să-mi explice pe ce durată mi se poate da dreptul și în condițiile în care i-am spus, doamnă, eu ca avocat, eu vreau acest drept al meu să plătesc oricând, oricât de multe facturi sau puneți-mi o limită, dar una mare, ca pentru societăți comerciale, că nu sunt baba Leana să mă duc să fac 10 plăți pe zi. Poate fac 50, poate fac 100. Eu nu mă simt confortabil în relația cu banca să am această limitare. Evident că mi s-a spus că tot așa trebuie să mă duc personal să fac o cerere în centrală. Gata? Ai rezolvat? Da. În lei sau în euro? Haide. Deci ideea care este că nu am putut să fac această operațiune. Și a fost extrem de frustrant să stau, după ce am stat la o coadă semnificativă, să rămân cu degetul în gură și să nu pot să fac plăți de pe card. Adică este absurd, este o limitare a accesului tău la propriile tăi bani, la propriile tale finanțe, nefirească, anormală, aberantă. Și genul acesta de aberație nu iese la iveală decât în momentul în care te lovești de ea. Adică până atunci tu spui, în relația cu banca, banii mei, averea mea, fac ceva cu ei. La orice oră, bag tracu cardul ca leopardul și mă folosesc de ei. Uite că nu e așa. Nu poți să te folosești de banii tăi decât dacă suni, stai și te milogești la telefon, răspunzi la întrebări de securitate și într-un final stați că cineva trebuie să dea aprobarea. Uite, eu nu-mi doresc o planetă de proști, o țară de oameni care să stea controlați de bănci pe propriilor bani. Este abuziv. Este abuziv. Și de asta vă spun, atenție la modul în care lucrați cu băncile, pentru că apareta libertate de care vă bucurați atâta timp cât sunteți cu minți, atâta timp cât nu-ți faceți gesturi extravagante, ca de exemplu să cheltuiți mai mult decât vă permite limita de care nici n-ați aflat sau care nu v-a fost adus la cunoștință, asta deja sună dictatură. Imaginați-vă că mâine dă guvernul o chestie, nu mai puteți cheltui decât 10 lei pe zi. De ce? Că e penurie, e nu știu ce și atâta puteți. Deci mâncați de 10 lei, că slava Ucraina sau slava nu știu ce, orice. Întrebarea e ce faci? Tu ai bani în cont și nu te poți folosi de ei. Nu-i poți retrage. Chestia asta au pățit-o chinezii. Recent a fost aproape revoltă în China pe o treabă de genul ăsta, în care oamenii n-au putut să-și scoată banii de la bancă. Au trebuit să scoată tancurile în orașele respective, să blocheze, să apere sediile băncilor respective. Bă, nene, economiile oamenilor, banilor. Și atunci întrebarea este... De ce ne ducem cu capul înainte către acest sistem bancar? De ce intrăm în el tot mai afund? Când el nu garantează
libertatea omului de a face ce vrea cu banii lui? Despre asta e vorba. Ți-am lăsat...